Viața este o călătorie prin timp și spațiu. Un cumul de experiențe pe care ni le dorim fantastice. Vino alături de mine într-o călătorie fascinantă prin lume și istorie, o aventură ce surprinde legătura dintre credințele străvechi și cele actuale, valorile comune care ne leagă și tradiții de bază. Vom descoperi împreună ingrediente și mirodenii surprinzătoare, experiențe gastronomice inedite, peisaje și destinații de vis, obiceiuri și ritualuri nemuritoare. Pe scurt, întreaga frumusețe a unui stil de viață care are puterea de a ne face mai sănătoși, mai fericiți. Dar ceea ce face ca această emisiune să fie una cu adevărat specială sunt oamenii. Vom întâlni personalități extraordinare care ne vor împărtăși poveștile și experiențele lor inedite, dar vor deveni și o sursă de inspirație pentru toți cei care ne urmăresc. Sunt Maria Andrei, iar Life & Style începe chiar acum! În fiecare dimineață, în piețele aglomerate ale Saigonului sau în bazarurile din Istanbul, aerul este impregnat de mirosul mirodeniilor. Și nu vorbim despre acele pliculețe perfect porționate din supermarketurile marilor orașe. Nu, aici este vorba despre esența brută a pământului, despre comori pe care strămoșii noștri l-au prețuit mai mult decât aurul. Scorțișoară proaspăt măcinată care ți înțeapă nările, cardamon care ți amintește de nopți petrecute în deșert sub cerul înstelat, șofran care costă mai mult decât greutatea lui în aur, fiecare cu povestea ei, fiecare cu secretul ei. Să înțelegi mirodeniile înseamnă să înțelegi istoria lumii, politica, războaiele, dar și dragostea. Da, dragostea! Pentru că ce sunt până la urmă mirodeniile dacă nu limbajul universal al pasiunii? De la vechi marinari care și-au riscat viețile traversând oceane pentru un sac de piper, până la bucătarul de astăzi care știe exact câtă scorțișoară să pună în căriul său pentru a-și seduce comesenii. Este o poveste despre seducție și putere, despre gusturi care transced granițele și despre cum un praf aparent neînsemnat poate transforma o masă banală într-o experiență care îți marchează existența. Și asta, prieteni, este doar începutul călătoriei noastre. Există locuri în lume unde mirodeniile sunt monedă de schimb, sunt istorie vie și motivul pentru care imperii întregi s-au ridicat și au căzut. Undeva între munții aspri ai Iranului și deșerturile sale neierdătoare, într-o regiune numită Khorasan, cresc florile de șofran. În zori, când soarele abia clipește peste orizontul prăfuit, femeile cu mâini dibace culeg cu grijă stigmatele purpurii ale florilor de crocus sativus. Trei fire minuscule per floare, asta e cam tot ce primești. Pentru un kilogram de șofran sunt necesare 150.000 de flori și nicio mașinărie modernă nu poate înlocui munca manuală. În Kerala, statul indian unde verdele junglei se întâlnește cu albastrul Mării Arabiei, cardamonul este regele mirodeniilor. În plantațiile de pe dealurile răcoroase, la altitudini de peste 1000 de metri, capsulele verzi cresc protejate de frunze mari ca niște umbrele. Dimineața, când ceața încă persistă printre arbori, aerul este atât de încărcat de arome încât aproape că poți gusta cardamonul. În vechile case din Fort Koch, familiile încă păstrează rețete transmise din generație în generație, în care cardamonul transformă un simplu ceai masala într-o experiență transcendentală. Pentru milioane de indieni, cardamonul nu reprezintă o simplă mirodenie, ci adevăratul parfum al copilăriei. În provincia Phu Quoc, din sudul Vietnamului, piperul negru crește precum strugurii pe spaliere înalte. Boabele acestea de piper sunt diferite, mai aromate, mai complexe, cu note de citrice și lemn proaspăt. În piețele locale, bătrânele cu pălării conice își laudă marfa, oferindu-ți să guști boabe crude de piper. E o explozie în gură, un dans între iuțeală și aromă care te face să înțelegi de ce oamenii traversau oceane pentru acest condiment.
Seara, în micile restaurante de stradă din Duong Dong, pescarii servesc pește proaspăt cu sos de piper verde, o combinație care te face să uiți de toate regulile culinare pe care le știai. Pe insula Mirodenilor, cum e cunoscută Zanzibar, timpul parcă s-a oprit în loc. În fermele de cuișoare, arborii înalți își întind crengile spre cerul tropical, iar aerul este atât de imbibat de arome încât îți lasă un gust dulce înțepător pe limbă. În Stone Town, cu străduțele sale înguste și ușile sculptate în lemn, istoria comerțului cu mirodenii este încă vie. Aici, cuișoarele spun povestea unei insule care a schimbat fața comerțului global. În piețe, sacii plini cu această mirodenie stau alături de scorțișoară, nucșoară și ghimbir proaspăt, într-un fascinant spectacol al aromelor. În sucurile din Marrakesh, unde lumina se strecoară prin acoperișurile împletite, găsești munți de Ras el Hanout, amestecul secret al fiecărui comerciant de mirodenii, care poate conține peste 30 de ingrediente, piper negru, scorțișoară, cuișoare, dar și trandafiri uscați, lavandă și boabe de paradis. Fiecare vânzător își păzește rețeta ca pe un secret de familie. În Medina Veche, printre tarabele încărcate de piramide colorate de mirodenii, bătrânii comercianți pot să-ți spună istoria fiecărui ingredient, să-ți explice cum turmericul din munți vindecă sufletul, cum șofranul din Talwin rivalizează cu cel iranian și cum suma acestor arome definește bucătăria marocană de secole. Pe coasta de est a Madagascarului, în regiunea Sava, există plantații de vanilie care se întind atât cât vezi cu ochii. Vorbim despre vanilia planifolia, veritabilă, adică păstăile acelea negre și lucioase, care costă mai mult decât argintul. În satul Sambava, capitala vaniliei, fiecare păstaie este păzită ca un juvaier și pe bună dreptate. Procesul de la floare la păstaie este o operă de articulație umană care durează luni întregi. Floarea trăiește doar o zi și în această zi trebuie polenizată manual cu un băț de bambus și îndemânarea unui chirurg. Apoi urmează 3 luni de creștere și încă 6 luni de procesare. Localnicii își petrec zilele masând păstăile la soare, învelindu-le în pături noaptea într-un dans al răbdării care transformă niște păstăi verzi într-o mirodenie care face diferența între un desert decent și o experiență aproape divină. Pe dealurile centrale din Sri Lanka, în jurul orașului Kandy, scorțișoara crește sălbatic și abundent. Ceylon Cinnamon, cum este denumită aici, este aristocratul familiei, mai subtilă, mai complexă decât verișoara sa mai robustă din Cassia. În plantațiile vechi de peste un secol, meșterii scorțișoarei, sau peelers, așa cum li se spune, demonstrează o artă transmisă din tată în fiu. Cu mișcări precise, ei desprind coaja interioară a copacului și o rulează în tuburi perfect cilindrice, atât de subțiri încât poți citi prin ele. Mirodenile au reprezentat cândva motivul pentru care imperii s-au ridicat și au căzut, pentru care Columb a pornit în călătoria care avea să schimbe fața lumii și pentru care oamenii își riscau viețile traversând oceane și deșerturi. Totul a început cu drumul mirodeniilor, o rețea de rute comerciale mai complexă și mai periculoasă decât orice autostradă modernă. Cunoscute și sub denumirea de drumuri maritime ale mătăsii, rutele mirodeniilor sunt o rețea de rute maritime care leagă Orientul de Occident. Acestea se întinde pe coasta de vest a Japoniei, prin insulele Indoneziei, în jurul Indiei până în Orientul Mijlociu și de acolo prin Marea Mediterană până în Europa. Este o distanță de peste 15.000 de kilometri, care nici măcar în zilele noastre nu presupune o călătorie ușoară. Încă de la începuturile istoriei noastre, oamenii au călătorit pe rutele mirodeniilor. La început, probabil că s-au aventurat doar pe distanțe scurte, din porturile lor de origine, dar, de-a lungul secolelor, corăbile au navigat din ce în ce mai departe peste mări și oceane. Încă din jurul anului 2000 înainte de Hristos, mirodenii precum scorțișoara din Sri Lanka și Cassia, scorțișoara din China, și-au găsit drumul de-a lungul rutelor mirodeniilor către Orientul Mijlociu. Erau schimbate și alte bunuri, încărcături de fildeș, mătase, porțelan, metale și pietre prețioase orbitoare care aduceau profituri mari comercianților care erau pregătiți să riște călătorii periculoase pe mare. Dar bunurile prețioase nu erau singurele puncte de schimb între comercianți.
Poate că mai important a fost schimbul de cunoștințe. Cunoștințe despre noi popoare și religii, limbile, expertiza, abilitățile artistice și științifice ale acestora. Porturile, situate de-a lungul drumului mirodenilor, au acționat ca niște creuzete pentru idei și informații. Cu fiecare navă care pleca cu o încărcătură de obiecte de valoare la bord, noi cunoștințe erau purtate peste mări până la următorul port de escală al navei. Venețienii au avut monopol pe această rută timp de secole. Astfel, controlau prețurile, manipulau piața și se îmbogățeau pe seama obsesiei europene pentru mirodeni. Apoi au apărut portughezii, acești pionieri ai navigației, care au decis să taie intermediarii. Vasco da Gama a ocolit Africa, a traversat Oceanul Indian și a ajuns direct la sursă, schimbând regulile jocului. Pentru o vreme, portughezii au început să controleze rutele maritime, au construit forturi de-a lungul coastei africane și au devenit noi stăpâni ai comerțului cu mirodenii. Olandezii și britanicii nu au stat nici ei cu mâinile în sân. Au format companiile Indiilor de Est, practic primele corporații multinaționale din istorie. Au avut propria armată și au bătut propria monedă și au colonizat jumătate din Asia de Sud-Est pentru a avea controlul asupra insulelor producătoare de mirodeni. Manhattan? Ei bine, Manhattan a fost dat olandezilor de către britanici, în schimbul unei insulițe indoneziene care producea nucșoară. Da, ai auzit bine, New York-ul de astăzi a fost tranzacționat pentru mirodeni. Oricine poate arunca niște mirodenii într-o oală și să se declare bucătar, la fel cum oricine poate lovi aleatoriu clapele unui pian și să pretindă că face muzică. Dar există o artă în a ști exact când, cum și cât să folosești din fiecare mirodenie, o știință subtilă pe care bunicile din Kerala sau bătrânii bucătari din Marrakesh o stăpânesc ca pe un al șaselea simț. Cel mai important secret, timingul este totul. Mirodeniile întregi, fie că sunt boabe de piper, semințe de chimion sau cardamon, au nevoie de căldură pentru a-și elibera uleiurile esențiale. De asta începi orice curry care se respectă prăjind ușor mirodeniile, în ulei sau unt. Dar nu le arzi, ci le prăjești doar până când încep să-și elibereze aroma, adică maxim 30 de secunde. Mirodeniile măcinate sunt însă o altă poveste. Le pui abia spre sfârșitul gătitului atunci când focul este dat mic, iar șofranul îl pui doar cu 10-15 minute înainte să termin mâncarea. Pentru că, dacă îl fierbi prea tare, pierzi și aroma și culoarea pentru care ai plătit probabil cât ai primit pentru o zi întreagă de muncă. Al doilea secret, proporțiile. Indienii au garam masala, marocanii au ras el hanout, iar chinezii au five spice. Toate sunt combinații perfecte care s-au rafinat de-a lungul secolelor. Hai să vorbim și despre prospețime, pentru că mirodeniile sunt ca relațiile, au termen de valabilitate. După 6 luni, majoritatea mirodeniilor măcinate își pierd din intensitate. După un an, ce-ți rămâne în borcan e doar o amintire tristă a ceea ce a fost cândva aromă. Următorul secret este despre depozitare. Lumina, căldura și umiditatea sunt dușmanii numărul 1 al mirodeniilor. Borcane închise la culoare, ținute departe de aragaz și de fereastră. În special, nu păstra mirodeniile deasupra aragazului. Știu că arată frumos borcanelele aliniate acolo, dar e ca și cum ți-ai ține vinul lângă calorifer. Și poate cel mai important sfat, învață să asculți mâncarea. Fiecare ingredient principal are nevoie de partenerii potriviți. Mielul se împacă bine cu rozmarinul și cimbrul, peștele alb cere note citrice, sumac, coajă de lămâie, poate puțin șofran, iar legumele rădăcinoase adoră chimionul și cardamonul. E ca într-un bar, faci prezentările și vezi cine cu cine se înțelege. În fine, cea mai controversată sugestie este să nu te temi să experimentezi, dar să respecti ingredientele. Da, bineînțeles că poți pune steluțe de anason în sosul de roșii, dar întreabă-te mai întâi dacă este chiar necesar. Când ai ingrediente proaspete de calitate, cea mai mare greșeală pe care o poți face este să le sufoci sub prea multe mirodeni. În timp ce industria farmaceutică își umple conturile vânzând pastile frumos ambalate în cutii de plastic, există o farmacie ascunsă chiar în dulapul tău de bucătărie. Nu, nu vorbesc despre aspirina expirată acum câțiva ani de zile sau despre vitaminele pe care ai uitat să le iei. Vorbesc despre acele mirodenii pe care poate le folosești doar când faci cozonac de Crăciun. Ironic, nu?
Hai să începem cu turmericul, vedeta necontestată a lumii medicale în ultimii ani, praful acela galben care îți pătează permanent orice suprafață de plastic. În India, bunicile știau de mii de ani ceea ce Harvardul a descoperit recent. Curcumina din turmeric este un antiinflamator natural incredibil de puternic, iar aici este un pont pe care cercetătorii l-au învățat de la bucătarii indieni. Turmericul trebuie combinat cu piper negru pentru o absorpție maximă. Din această cauză găsești mereu piper în căriul galben. Scorțișoara nu este doar pentru plăcintele cu mere. Acest rulou de coajă de copac poate ajuta la stabilizarea glicemiei mai eficient decât multe medicamente moderne. Diabeticii din Orientul Mijlociu o folosesc de secole, adăugând-o în ceai sau cafea. Dar, atenție, există scorțișoară și scorțișoară. Varianta din Sri Lanka este cea pe care ți-ai dori-o pentru beneficii medicale. Cassia, verișoara ei din China, mai ieftină și mai comună, poate fi chiar toxică în doze mari. Ghimbirul și cardamonul sunt un duo perfect pentru sistemul digestiv. Dacă ghimbirul calmează greața și reduce inflamația, cardamonul este un carminativ natural, ceea ce înseamnă că te scapă de balonare fără să trebuiască să citești prospectul cu efecte adverse. Un ceai cu ghimbir proaspăt ras, cardamon și puțină miere e mai eficient decât jumătate dintre medicamentele pentru răceală din farmacii. Să vorbim și despre cuișoare, acești boboci de floare care arată ca niște cuie minuscule și au cel mai puternic efect analgezic dintre toate mirodeniile. Nu este o coincidență că unii dentiști încă mai folosesc ulei de cuișoare. Un ceai de cuișoare poate calma durerea de dinți până ajungi la doctor sau poate face suportabilă răceala care te ține treaz noaptea. Piperul negru, prezent pe orice masă și ignorat în favoarea sării, este de fapt un boost major pentru sistemul imunitar. Piperina, compusul care te face să strănuți când îl miroși, crește dramatic absorpția altor nutrienți și este un puternic antioxidant. Din această cauză, vechii medici ayurvedici îl adăugau în aproape orice preparat medicinal. Probabil că cea mai importantă lecție despre mirodenii și sănătate vine din bucătăriile tradiționale. Nu găsești niciodată o singură mirodenie într-un preparat tradițional. Întotdeauna sunt combinații, pentru că există o înțelepciune ancestrală în aceste mixuri. De pildă, garam masala indiană e o combinație precisă de mirodenii care se susțin și se potențează reciproc. Cum le incluzi în dieta zilnică? Începe dimineața cu un lapte auriu, lapte cu turmeric, piper negru și miere. Adaugă scorțișoară în cafea. Mestecă două semințe de cardamon după masă. Pune ghimbir proaspăt ras în smoothie. Și, desigur, aruncă toate mirodeniile expirate din dulap, înlocuindu-le cu unele proaspete. Nu uita totuși faptul că mirodeniile nu sunt veste de protecție împotriva bolilor. Sunt aliați, nu salvatori. Le folosești preventiv, constant, în cantități moderate. Pentru că, la fel ca și în bucătărie, secretul nu stă în cât pui, ci în regularitatea și înțelepciunea cu care le folosești. Există o conexiune fascinantă între ceea ce punem în mâncare și ceea ce punem pe piele. În timp ce snobii folosesc parfumuri scumpe, pe care le pronunță greșit, iar unii influencer își construiesc imperii din recenzii de parfumuri, adevărata magie a parfumeriei moderne și are rădăcinile în aceleași mirodenii pe care le găsești în orice bucătărie tradițională din Marrakech până în Saigon. Să începem cu vedeta de nimeni contestată, cardamonul. Dacă bucătarii îl folosesc pentru a da profunzime unui biryani, parfumierii îl consideră unul dintre cele mai versatile ingrediente din arsenalul lor. Note verzi, proaspete, ușor mentolate, cu un subtil accent floral lemnos. Îl găsești în parfumuri orientale de lux, care costă cât o mașină second hand, dar și în vechile rețete de parfumuri arabești, unde cardamonul proaspăt măcinat era amestecat cu ulei de trandafir și mosc. Scorțișoara este o altă poveste fascinantă. În parfumerie nu e vorba despre acea scorțișoară banală din lateul cafenelelor. Parfumierii folosesc uleiuri esențiale extrase din diferite părți ale arborelui de scorțișoară, scoarță, frunze, rădăcini, fiecare cu profilul său aromatic distinct. Ceylon Cinnamon, mai ales, are o notă aproape florală care o face perfectă pentru parfumurile unisex moderne. Vanilia din prăjiturile bunicii este unul dintre cele mai scumpe și căutate ingrediente în parfumerie.
nu vorbim despre vanilina artificială, care domină cam 99% din produsele cu aromă de vanilie, ci despre extractul pur de păstăi de vanilie de Madagascar, care necesită un proces de extracție ce durează luni întregi. Rezultatul? O aromă complexă, lemnoasă, balsamică, cu note florale și un iz ușor de tutun. Când auzi că un parfum are note de vanilie, de obicei înseamnă că jumătate din prețul sticlei stă în acest ingredient. Negru apare în parfumerie într-un mod care ar surprinde poate mulți bucătari. În timp ce în bucătărie căutăm acel kick imediat, parfumierii sunt interesați de notele de fond, lemnoase și calde ale piperului. Ei nu folosesc doar piper negru. Piperul roz, care, ironic, nici măcar nu este rudă cu piperul adevărat, e una dintre cele mai căutate note în parfumurile moderne. Nucșoara și cuișoarele sunt, la rândul lor, alte două mirodenii care și-au găsit drumul din bucătărie în laboratoarele parfumierilor. Dar și aici este un twist interesant. În parfumuri, aceste mirodenii sunt folosite mai mult pentru notele lor lemnoase și calde decât pentru caracteristicile picante. Un parfumier priceput poate să extragă din nucșoară note care să-ți amintească de o pădure după ploaie și nu de cozonacul de Crăciun. Șofranul, aurul roșu al bucătăriei, e poate cel mai fascinant caz. În parfumerie este folosit nu atât pentru aroma sa distinctă, cât pentru capacitatea sa de a lega alte note, de a da profunzime și mister unei compoziții. Un gram de șofran de calitate, în formula unui parfum, poate costa cât salariul lunar al unui parfumier începător. Dar, poate, cel mai interesant aspect al relației dintre mirodenii și parfumuri este felul în care aceste două lumi se influențează reciproc. Parfumierii moderni studiază tehnicile tradiționale de extracție folosite în bucătăriile din Orientul Mijlociu. Asta în timp ce bucătarii experimentează cu tehnici de parfumerie moleculară pentru a crea experiențe culinare noi. În cele din urmă, atât bucătăria cât și parfumeria sunt despre un storytelling olfactiv. Diferența este că unul îți pune povestea pe limbă, celălalt pe piele. De altfel, acesta este farmecul suprem al mirodeniilor, capacitatea lor de a transcende utilizarea inițială și de a deveni personaje principale în povești complet diferite. Să nu uităm că mirodeniile nu sunt doar un praf colorat în borcane de sticlă, aliniate perfect în dulapurile bucătarilor pretențioși. Ele reprezintă povești condensate ale unor drumuri străbătute de negustori însetați de aventură, sunt lacrimi și sudoare picurate pe punți de corăbii, sunt vieți pierdute în numele gustului perfect. Fiecare grăunte de piper, fiecare bucățică de scorțișoară, poartă în sine ecoul unor vremuri când oamenii traversau oceane pentru ceea ce noi, astăzi, luăm de-a gata de pe raftul magazinelor. Dar poate că asta este frumusețea lor. Ca după atâtea secole, după atâtea schimbări, puterea lor de a transforma un fel de mâncare dintr-o simplă necesitate într-o experiență transcendentală rămâne neschimbată. În fiecare bucătărie din lume, fie ea dintr-un restaurant cu stele Michelin sau dintr-o rulotă prăfuită de street food din Bangkok, mirodeniile continuă să reprezinte limbajul universal al bucătarilor care îndrăznesc să viseze dincolo de granițele gustului obișnuit. Și poate că acesta este adevăratul lor dar. Nu doar să transforme mâncarea, ci să ne amintească faptul că în inima unei rețete stă dorința fundamentală de a face viața puțin mai interesantă, puțin mai picantă, puțin mai demnă de trăit. Așadar, până săptămâna viitoare, ne puteți urmări și aici, pe pagina de Facebook a emisiunii Life and Style cu Maria Andrei sau pe pagina de Instagram Maria Andrei Oficial. Să aveți un weekend minunat! Program disponibil pe primaplay.ro.